Rareșe, mai ești? Rareșe! Alo! Bă, Rareșe? Hai că ești terminat rău de tot. Bă! E prost, bă, e prost. Bă, ăsta e prost, ia uite unde a coborât. De fapt, cred că e AFK. Nu a coborât el acolo, el e AFK momentan. Bă, tu-i mama măsii. Stai mă așa, băga mea. Unde te duci, mă? Aha, unde nu m-am dus. De ce te duci, mergi? Păi, tu nu vezi unde sunt? Observ, ești Mega City. Asta e. Închide și ușa. Bă, dar nu crezi că vrei ca multe, auzi, închide ușa, închide și mie, te rog frumos, mamă, ușa. Altcumva sună. Tu mai puțin te înjuri cu măta și vorbești cu mine. Ba nu, niciodată. Aici. Lasă-le așa, nu le mai pune. Ia uite, vezi, după ce că te aduce mâncare la bot, că tu nu ești... Apă. A, e apă? Da. Ai, că s-a apișat pe mine. Așa pe tine? Da. Stai că vin și eu să se pișe Pambi. Bă, cât e ceasul? Cam cât mai ai, gen, până vii? Hello. Ah, ok, stai. Bă, tu n-ai arme? Hello. Stai că sunt retardați ăștia aici. Onorată este. Onorată instanță. S-a jurat țiganul pe familia lui. Cum să nu-l credem? Vezi, mă? Da, mă, da, știu, stai așa puțin că mă brurezi aici, mă. Bă, s-a și terminat, ești prost. Ce s-a terminat? Da, știu, 1-0. Păi ești prost, mă. Bă, a dat gol Alexandru. Alexandru. Dar tu nu știi? Eu am Eu văzut. eu 1-0 Steaua, bine, bă, batem și în deplasare. Batem peste tot. batem și la cur copii. Cum uși la bot. Oho, pizza. Bă, de ce? Mă, ce? Bă, ce? Îmi poți explica și mie ce s-a întâmplat? Ești tu prost. Bă, dar pe mine mă enervează să de merge cu motorul. Și pe mine. Se aude urât. Deci dacă ăsta n-a ieșit bine, deci dacă filmarea asta nu iese bine, mă las de YouTube, clickbait. Vă dați seama, și YouTube mare fac eu. Unde e mă ăsta cu motorul? Fute mă și pe bicicleta lui. E bă, e ăla, digital. Ah, smart. De ce? De ce nu? Păi sunt unii pe la tine? Normal că da. E un fraier. Hai bă că eu mă bat cu ăștia, n-am chef de glumă. Da, vezi că am doar 2 shotgun-uri dacă te ajută. Stai că vine altul. Bă, da, player nu sunt? Că am văzut un player care era pe aici. A, ba da, uite player.
Hai peste el că i-a luat ăla, discul. Gata. Îi luase discul ăla, bă, și nu vreau să plece cu el. Stai De așa. cine ești tu? A? De cine ești tu să zici tu asta? Păi era. Pleca cu el. Oh, ia uite și pe mucea asta. Mai știi cum ți-ai zis fractul? Nu, Mucea căcăcioasă. poate el e mucea căcăcioasă. Bate tu pe boss. Stai mă așa. Da, ești prost rău, mă. Ești prost rău, mă. Da. Bravo! I love you very much. Băgați-ei numai sârmă în gură să-ți bag. Tu ce? De ce îmi dai cu spray de la? Căpuți. Ah, lol. Dă slurpee. Bă, că ți-l dau. Ia. Nu mai vreau eu acum. Ia, bă, ia-ți lor, prostule. Nu mai vreau. E, atunci... Bă, da... Ce tu te vârți, bă, ca curcan lemne? Nu am și un are mai bun. Eu n-am are deloc. N-am un căcat de are. Hai să mergem. Și dacă nu vreau? Atunci du-te dracu, n-auzi. Ia stai mă tu singur pe acolo, hai. Și gata, lasă-mă pace. Ia să sfârșit în pula. Da, vezi că se ultimul meci pe Minecraft. Păi oricum, după ne băgăm pe 5. Eu da. Păi îmi bag și eu pe 5. Ce zic că faci mă pe FV? A, plec frecând da pe acolo. Ne plimbăm și noi. Păi da. Că n-am eu chef să faci tu job, dacă e mai bine îți dau eu 2 milioane și stai cu mine, decât să faci job. Bă, păi... Dacă vrei hai să ne distrăm amândoi pe un bas. Eu nu conduc, dacă vrei conduci tu. Păi de ce? Bă, ești Hai. prost? Ce mi-ai făcut? Nimic. De ce nu mai am viață și în shield? What the fuck, n-am făcut nimic, mă jur. Mă, tu ce ai explodat acolo, mă? Mă, eu n-am explodat nimic, mă jur. Și de ce n-am nimic? Mai sunt și ăștia lângă mine pe aici. Rare și te omor. Cu mâna ta? Nu. Cu alu Popa. Haideți pe ei, Haideți pe ei, haideți pe ei, pe mama lor. Să curgă sânge, să curgă sânge, să curgă sânge de câine spurcat. Să vină apa, să vă spălați, frutul-vă în gură de țigani spurcați. Poate se înțelege greșit, vere, pe... Că nu-mi plac mie țiganii, vere, prost. Bă, totul e ce? Totul e IC. Da, exact. Vezi că sunt sub mine ăștia. Unde sunt tine? Sunt sub mine. Adevărat? Da. Unde sunt? A, da, lor sunt sub tine. Mă, ăștia și-au făcut bază aici, ce dracu și-au făcut ăștia? Nu știu. Na. Unde sunt? M-am căcat pe mine, sunt sus. Unde sunt? Sus de tot. Ah, Acum e jos, nu știu unde e.
știu unde sunt. Uite coaie. Dar e doar unul, nu? Ce camper. Bă, trebuie să jucăm PUBG, bă. Ia vină cu a. Bă, dar asta e ghettoism, nu? E camper. E. Este că vreau să vorbesc cu vorul meu. Stai, bă, vorbesc cu vorul meu. L-ai bătut? Nu. A plecat, cred. Adică am văzut că și-a dat show și că a plecat. Eu încă l-aud. Și-o laud. E aici. Ba nu e aici. Bă, vere, mă piși pe familia lui, bă. Știi, mă, că... Yellow. Bă, mă piși pe familia lui. Eu deci eu pe ăsta vreau să-l bani neapărat, ăsta nu scapă din mâinile mele. Mamă, ce fuge retardatul, lasă-l. Unde s-a dus, unde s-a dus? S-a adus, a plecat. Haide, dă-ți medkit, dă-ți ceva repede, că vine zona. Tu n-ai, dă-la. Ia-ți medkit după tine neapărat. Mi-am luat 20 spray-uri. Hai că eu mă pornesc spre zona. Bine, hai. Bă, cine a făcut-o fraierul, că avea căcaturi de-alea. Dar mi-a ieșit de nicăieri, efectiv, de pe un colț. Eu nici nu știam că e acolo. Bă, tu ești cu mașina, da? Ba da, tu ești, că te-am văzut. Mamă, sabie. Ce? Du-te și ia. Sa... Du-te, ia-ți-o repede, hai. Merg pe jos că trec prea mult. Eu am full, ca să știi. Am un big shield aici, dacă vrei să ți-l dai. Vreau să mi-l dau, că n-am deloc. Ok, da, să vii la mine. Am și niște de-alea, butoaie de-alea. Aaaa! Bă, ăsta m-a urmărit, mă, să-mi bat picioarele dacă nu. Unde e? Bă, vere, m-a urmărit. Dă-i, pișă-te pe el. Dă-i. Ăla-i, bravo. Bă, nu pot să cred. Nu mă mai joc. Ce știa fraierul să joace?